Tycho Brahe, fiind contemporan cu Tycho Brahe. Altceva vreau să vă spun. John Dee a fost la un moment dat arestat. Pentru ce credeți că a fost arestat? A fost arestat sub acuzația că este un calculator. Adică a fost arestat pentru că el efectua calcule matematice, având alături o carte de matematică. A fost unul dintre împătimiții elementele lui Euclid pe care le-a predat. Pentru că în acea vreme, în acel moment, în acea Anglie, practicarea matematicii era considerată o formă de magie. Ca atare, eu n-am niciun fel de reținere în momentul în care cineva sau eu însumi folosesc cuvântul magie. Lucru pe care, dacă tot m-ați spus să spun ceva și vă cer voie să-l spun, nu am vorbit niciodată cu Teo, dar îl spun acum pentru că, ca să zic așa, mi-a venit această imagine în minte ascultându-l pe el, este următor. Noi, dacă vrem să ne informăm sau să aflăm ceva, de pildă luăm un aparat de radio. Da? Luăm un aparat de radio și de la potențiometru noi mergem pe diferite frecvențe și ascultăm diferite posturi care ne dau diferite informații. Lucrul acesta era valabil și acum 10 ani, și acum 20, și acum 50 de ani, când era mai la început radio. În acest moment, acest radio, același aparat, are o mică rotiță în plus. Acea mică rotiță în plus este cea care se numește fine-tuning, acordul fin. Deci, această rotiță în plus face următorul lucru. Eu m-am stabilit pe postul meu, dar audiția, ceea ce trebuie, vă rog să-mi acceptați să-l traduc, spunând, canalul de comunicare, avându-mă pe mine la unul din capete ca destinatar, nu este foarte bine acordat cu mine. Și atunci eu folosesc rotița de acord fin și îmbunătățesc calitatea, de fapt, a comunicării către mine. Tehnicile complementare. Fie că este vorba de medicini complementare, după destul de mult timp m-am obișnuit ca atunci când vorbesc alături de Teo sau când el este gazda mea sau când eu sunt gazda lui, să nu mai folosesc termenul medicini alternative și să le folosesc pe cele complementare, sunt exact acest fine-tuning, această acordare fină a tot ceea ce înseamnă informația pe care o primește organismul meu. Pentru că, de fapt, patologiile noastre sunt rezultatul unei deteriorări a informației care reprezintă întregul organismului nostru. Dacă dumneavoastră ați fi întrebat de pildă la un moment dat, nu așa cum ați întrebat frumos și corect, cum l-ați întrebat pe Teo, dacă de pildă ați fi fost la nivelul altor posturi și altor canale și să veniți să-l întrebați, dom'le, dacă merge așa cum merge lucrul acum, nu cumva sau când credeți, mai ales asta ar fi fost culmea agresivității în întrebare, când credeți că vom recurge doar la ceea ce astăzi sunt medicine alternative și complementare? Atunci v-aș fi răspuns că niciodată, pentru că ele nu sunt, cel puțin în capul meu, dacă greșesc, Teo o să mă corecteze, dar cel puțin ele nu sunt într-adevăr complementare. Și să știți că medicini complementare există, în fizică există metode complementare de a afla diferite lucruri, că le recunoști, că nu le recunoști, n-are niciun fel de importanță. Aș vrea însă, la un moment dat, când domnilor moderatori, vi se potrivește momentul, să revenim la un punct, și eu o să tac acum, la un punct foarte important pe care l-a spus Teo și care nu are legătură strict imediată sau foarte vizibilă cu conținutul științific, și anume la problema legiferării unor lucruri. Dar asta când vă va cădea dumneavoastră? Un lucru pe care mi-ar plăcea în mod deosebit să-l văd ar fi în Star Trek, în momentul în care un klingonian se îmbolnăvește, să văd medicul punând o compresă de mușețel pe frunte. Aș adora lucrul ăsta. Ar fi poate mai bine dacă ar fi o mușețel, o compresă, da, o compresă de matricare a Camomiles.
Cred că ar fi dat bine. Star Trek s-ar fi purtat acea... Dacă Star Trek ar fi reluat pe canalele de televiziune românești, cred că am asistat totuși la arderea unor etape chiar în mentalitatea românului, la modul în care abordează el problema sănătății, a conviețuirii. De ce nu? Nu cred. De ce nu? Ce iertare, dar nu cred. De ce nu? Noi avem o inerție atât de formidabilă noi, ca popor, ca ființă, ca structură, pentru că românii au o calitate absolut senzațională pe care foarte puține alte structuri umane, tipuri de structură umană din lume o au. Au un extraordinar simț al sintezei. Noi nu avem simțul analizei, ne plictisim foarte repede, ne săturăm foarte repede. De ce? Pentru că noi foarte repede reușim să ne formăm o imagine de ansamblu. Este adevărat că imaginea de ansamblu pe care ne formăm este fatalmente imperfectă, dar o imagine de ansamblu nu trebuie să fie una perfectă. Da? Așa că nu cred că am sărit peste etape, dar cred altceva, Cătălin. Cred că dacă s-ar întâmpla asta, s-ar forma mai mulți oameni care să-și pună întrebări. Dacă s-ar relua Star Trek-ul cu o prezentare anume, deci explicându-i omului, sau nu explicându-i ce o să vadă, n-aș putea să spun asemenea prostie, dar atrăgându-le atenția. Vă rog eu frumos, uitați-vă la episodul de sâmbătă de peste 2 săptămâni. O să vedeți acolo ceva care este curiosute, de pildă eu cel care vă spun nu l-am înțeles. El s-ar putea undeva să descopere cu totul altceva decât ai vrut tu să arăți, dar important e că va descoperi ceva. Permiteți-mi să intervin aici cu o observație. Acum 2 ani, în timp ce eram în America, pot să spun că nu am văzut niciodată atâți oameni sănătoși luând un volum atât de mare de pastile. Șocant de dreptul. Pe fiecare etajeră, la fiecare om care trecea de 55-60 de ani, extract de cutare, concentrat de aia cu vitamina C, cutare. Diferite, de la dimensiunea oului de pătrâniche până la cele mai mici comprimate. În paralelă, românii poate că nu au disperarea asta, poate că nici nu conștientizează atât de bine toate problemele de sănătate și nu numai pe care le-ar putea avea, dar nu au nici aruncarea asta oarbă. Da, uite, toate pastilele astea mă vor salva. Asta e pentru stres, asta e pentru insomnie, asta e pentru cutare, asta e pentru cutare. Au o legătură mai directă și mai mult Star Trek, nu știu dacă i-ar pune neapărat într-o altă stare, dar în orice caz nu ar trebui să... Teodor, așteaptă să vă răspundă, dar înainte să răspundă, iertați-mi doar pentru precizarea lucrurilor. Întrebare, i-ați văzut luându-le sau ați văzut regularitate? Cu regularitate. Pentru că situația este... aș spune chiar. Da, adică să și convinși de... Da, absolut. Nu știu cât e. Cu siguranță nu e mult placebo aici, însă simplu fapt. Dacă eu sunt stresat astăzi din cauza traficului, din cauza vremii și știu că în cutia albastră îmi găsesc leacul pentru stresul ăsta, nu e un lucru bun. Leacul pentru asta trebuie să vină din interiorul meu puțin, pentru că dacă recurg... Dacă am un moderator? Am de întrebare. Pe care a preluat-o domnul Teodor Vasile. Întrebarea ar fi dacă... Întrebarea trebuie să în mare, numai că acolo îmi cer scuze, este vorba de cu totul altceva. În afară de fenomenul placebo cunoscut, care v-ați lovit, cred că acele medicamente care spuneți nu sunt chiar medicamente, ci sunt suplimente alimentare. În general, suplimente alimentare ce conțin minerale, magneziu, calciu, zinc, litiu. Și totuși la dieta lor, sincer, nu știu câtă nevoie ar fi de... Societatea americană a ajuns la un anumit nivel. Societatea de consum a impus anumite produse ieftine și în special produsele animaliere, de origine animaliere, sunt create acum pe bază hormonală în mare parte, ceea ce înseamnă că asigură o creștere mult mai rapidă, dar și dezavantajul existenței unor hormoni în acea carne consumată. Hormoni care se păstrează și care se transmit în organismul uman, absolut, după consum.
la ei sunt foarte multe, să spunem, suplimente alimentare împotriva cancerului, acel shark coenzima Q10, antioxidanți, mega protecție. Sunt speciale, iar în ceea ce sunt acele pastiluțe, în general și la e o bază de plantă. Hipericum perforat în sunătoarea, are un de camara. Ați ales o ramură pe care nu vreau să aducesc astăzi discuția. Cu scuzele de rigoare. Când un moderator m-a adus. Da, iartă-mă, te rog. Nu, e foarte importantă discuția. Vorbim despre viitor în prezent. Americanii nu vorbesc de, cum să spun, dar n-am nimic cu ei, ferească-mă Dumnezeu, da? Însă ei sunt, în momentul de față, reprezintă o structură umană unde comandamentul principal este performanță. Și atunci eu mi-aș permite să numesc ceea ce ai povestit și ceea ce a comentat Teo, ca să-l numesc efectul olimpicului. Da? Deci ei sunt programați, într-un fel, ei trebuie să dea performanță maximă într-un anume timp. Și atunci li se creează un număr, așa cum a spus Teo, enorm de facilități. Asta mergând până la cele economice. Dacă tot ai spus de povestea cu medicamentele, trebuie să adăugăm la asta, eu am rămas încremenit când am auzit lucrul ăsta, pentru că nu m-am gândit la așa ceva, la o facilitate care se creează în felul următor. Nu doar dacă îți duci vechiul televizor, ți-l cumperi mai ieftin pe al doilea, sau dacă îți duci mașina, ai o reducere la mașina pe care o cumperi. Există următorul lucru. Dacă aduceți la farmacie medicamentele pe care nu le-ați folosit sau nu le mai folosiți, o să aveți o reducere de atât la 100 la noile medicamente pe care le luați. Pentru că ei care au oameni să gândească din cauza asta sunt total de partea lui Teo privind importanța fundamentală a legiferării fiecărui pas. Ei au chiar oameni care gândesc la starea populației și la nevoia de a crea o anumită stare a populației pentru a obține performanță. Noi nu vrem decât performanță, dar performanța în mintea românească, mai ales iertare, în mintea politică românească, înseamnă crearea unor oameni care să stea cu mâna întinsă și să aștepte ca cineva să le pună în mână performanță. Nu se poate așa. Dincolo se face lucrul următor. Ei știu că oamenii se repet și își cumpără medicamente pentru că ei au creat această psihoză a masei mari de medicamente. Și atunci au încercat să corecteze lucrurile în două feluri. În marea lor majoritate medicamentele, așa cum spune Teo, nu sunt chimicale, cum spunem noi, nu sunt medicamente în sensul tradițional al cuvântului, ci sunt erzațuri de medicamente de natură naturistă, dacă am voie să spun așa. Iar pe de altă parte, ei știu că oamenii le lasă acolo până când ies din perioada de valabilitate. Și atunci corectează supralicitând tocmai facilitatea financiară. Și te spun, dacă aduceți 500 de pastile pe care nu le mai folosiți, aveți o reducere de 10% ca să vă luați alte 500 de pastile. Și pe urmă fac la fel în continuare. Va aduce acest mod de viață la transformarea ființei umane, când va mai ajunge ființa umană în cyborg, în care nanotehnologie se spune cuvântul? Foarte curând. Un cyborg dopat deja. Din păcate foarte curând, după care vă faceți aminte în câteva din romanele lui Asimov că e un moment absolut, de fiecare dată când îl face el în romane este copleșitor. Populația, deci o anumită comunitate omenească stă într-un spațiu închis, pentru că nu pot să conceapă să nu plouă. Ei știu că dacă a început să plouă e ora 3:30, deci se pot duce să-și mănânce sandwich-ul de ora 3:30 și așa mai departe. Sunt într-un spațiu efectiv închis. Și de fiecare dată el caută momente în care un om din aceștia reușește să iasă în spațiu gol. Recitiți aceste pagini, pentru că descrierea senzației și fricii îngrozitoare pe care omul ăsta o are în clipa în care intră în contact cu
spațiul mobil. O are. Din păcate, eu cred că există o tendință care are de desubt un grad foarte mare de inconștiență de a automatiza omul, pentru că omul automatizat este mult mai ieftin în momentul în care bagi în el tot felul de componente mecanice și electronice, nevoia de medic în sensul tradițional, de chirurg, de internist, de asta, devine pur și simplu înlocuiești medicul cu un calculator și interacționezi cu el. Și pe urmă se îndeplinește idealul oricărei societăți care trebuie să-și urmeze planurile ei și anume devine perfect manipulabil în felul ăsta. Schimbăm un pic turul discuției. Poate fi manipulat și altfel. În lume există denominațiuni sau culte religioase care au anumită fobie pentru unele tehnici chirurgicale, de exemplu, sau pentru transfuzia de sânge. Ele reprezintă în mod natural, iată, o presiune pentru tehnică de a inventa metode noi, în așa fel încât viața individului să fie totuși protejată. Din moment ce nu se apelează la tehnicile clasice de transfuzie, de nu știu ce, trebuie să inventăm altele. Tot doctorul Radu Dop, vicepreședintele Asociației Medicale Române, mi-a pus la dispoziție un DVD cu alternative la transfuzii. Această presiune o să le prezentăm într-o ediție viitoare, într-o discuție cu domnia sa și o să comentăm modul în care umanitatea reacționează la acest gen de presiuni. Un gen similar de presiune avem în România vis-a-vis de utilizarea tehnicilor din medicina alternativă sau complementară. Până când legea va dispune cum se va numi, vom vedea. Noi folosim ambele sintagme ca să se hotărască odată publicul ce anume acceptă. Presiunea la noi este foarte clară. Există o dorință foarte mare de a ne face bine, dar există o dorință și mai mare de a cheltui cât mai puțin pe actul medical, terapeutic, de a ne face bine. Și atunci suntem puși în fața unei dileme. Cui ne adresăm? Ne adresăm terapeuților, celor care cunosc câte ceva din medicini complexe și vechi, care n-au fost acceptate până acum în spațiul european, sau ne bazăm numai pe cuceririle științei moderne, care vine ușor către tot felul de tehnici de la granița dintre știință și subtil, să zic. În general ar fi bine să se dea cezarul ce au cezarului. Există un melanj între cele două. Într-adevăr, sunt tehnici mult mai ieftine, să le spunem, și a căror aplicabilitate ar putea aduce una însănătoșire rapidă și fără apelarea la medicație, dar niciodată o astfel de tehnică nu trebuie să înlocuiască formele de medicină alopată, în niciun caz. Analizele clinice. Faptul că există persoane extrasenzoriale care pot percepe anumite sensibilități ale organismelor, previn și spun, fixez, sunt doar anumite sensibilități. Iar ochiul, percepția extrasenzorială, indiferent cum se face, ochiul fizic, ochiul energetic, este în funcție de acel organism. Un aparat se poate regla. Ochiul este în funcție de acel organism care poate fi perturbat. Mental, psihic, discutăm. E mult de discutat. Deci, dacă ne referim doar la partea de terapie, sunt de acord. Suntem în Europa, merge să fie complementar. Nu suntem în India, nu suntem în Asia, în care, datorită, în primul rând, sărăciei, baza sunt cei care fac medicina după tradiție. Și acolo sunt 4 forme de medicină tradițională, se numesc medicina indică, și care nu au niciun fel de legătură cu medicina alopată. Dar să vedem care este a 5-a, da? Și care se aplică destul de greu datorită nevoilor materiale. Dar suntem în Europa. În mod normal, baza ar trebui să fie cea alopată, iar rolul terapeutului este un rol complementar. Atât timp cât se va cunoaște rolul acestuia, cât va fi înscris într-un cadru legislativ, cât timp va fi descris și reglementat, cu o anumită formă de educație și cu o anumită reglementare.
Este tot felul de terapii complementare, începând de la aromaterapie, fitoterapie. Fiecare cu riscul său. Presopunctură, shiatsu, quatsu, orice formă de medicină, să spunem, inițial alternativă, care după aceea se poate prelua ca fiind complementară. Numai că tot ceea ce introducem în corpul uman prezintă un risc. Și numai ceea ce și acele și presia. În momentul în care un organ a suferit o modificare datorită unei acumulări de energie, dacă acel om care ce le face sau prestează o formă de terapie complementară va veni și va da mai multă energie, în loc să aplice o dispersie, este clar că acolo va fi și mai grav. Se va acutiza. Aceste probleme și tehnici nu sunt foarte cunoscute. Lumea... Poate că nu s-a dorit asta. Lumea nu le acceptă încă. Cu ce argumente ar veni știința ca să dovedească că această energie despre care vorbește doctorul Teodor Vasile este un lucru valabil? Eu nu cred că știința trebuie să fie cea care să vină cu argumente. Numărul 1. Numărul 2. Ceea ce poate să facă știința este ca, la un moment dat, să certifice că asemenea lucruri nu sunt greșite. Da? Pentru că tot ceea ce spune Teo acum și toate aceste tehnici sunt perfect acceptabile ca explicație din punctul de vedere și al fizicii, și al chimiei, și al biologiei în general și așa mai departe. Eu iar ies din rând. Pentru că vreau să mai spun încă un lucru. Teo a vorbit despre India. Lucru pe care aș vrea să spun este o mică întâmplare pe care mi-a povestit-o tata. Tata a fost prieten apropiat cu Mircea Eliade. Și la un moment dat, fiind ei tineri, Mircea Eliade venind de curând din experiența lui indiană, erau la party, cum se spune astăzi, era o mică petrecere, s-au retras amândoi și tata i-a spus: Mircea, te rog frumos de tot, lasă romanele tale, ălea le-am citit și așa mai departe. Spune-mi și mie două vorbe despre experiența ta din ashramul în care ai petrecut un timp. Și Eliade i-a spus așa: dragă, ce să spun? În primul rând trebuie să spun că oamenii ăia sunt absolut senzaționali. Sunt niște oameni de bunătate și de deschidere și tot. Sigur că pot să-ți povestesc o mulțime de lucruri, dar lucrul pe care vreau să ți-l spun este cel care în primul moment pe mine m-a șocat. Ăsta a fost când unul dintre bătrâni l-a chemat și a spus: dragul meu, așa cum vezi, ai acces nelimitat oriunde, poți să participi la orice întâlnire a noastră, la orice lucru pe care îl facem, dar te previn că vor exista câteva situații în care nu ți se va permite accesul. Și vreau să-ți explic de pe acum. Această interdicție nu are niciun fel de legătură cu cine știe ce lucruri secrete, strict secrete sau nedevoalabile am face noi acolo, ci această interdicție este stabilită pentru propria ta protecție. Pentru că structura dumitare psihosomatică este total diferită de structura noastră psihosomatică. În consecință, lucruri care pentru noi sunt oarecare, pentru dumneata ar putea să fie fatale. Asta este povestea. Noi suntem egali în drepturi. Nu în momentul în care această egalitate o înțelegem în modul, iertați-mă din nou pentru cuvânt, cretin al marxismului pe care bine că l-am făcut și l-am trăit ca să îl înțelegem pe propria noastră piele. Asta este o experiență, niciodată istoria nu trebuie negată. Nu că nu poate fi negată, evident că nu poate fi negată. Nu trebuie negată, trebuie să ți-o asumi. Pentru că dacă nu-ți asumi istoria, atunci nu ai cum să știi încotro te poți duce. Deci nu știi pe ce drum
pe ce drum mergi. Așa că asta este, Cătălin. Nu trebuie să vină știința și să spună e bine. Știința nu face recomandări. Știința însă poate să facă altceva. Din cauza asta am ținut să spun de la bun început că noi suntem, fiecare în meseria lui, suntem de oameni care ne-au făcut cinstit studiile în propria noastră știință. Deci știința poate să vină și să spună în momentul în care vine Teo și pune 15 seturi de medicini complementare, pot să ce spun, evident, pe masă, știința poate să le ia, să le judece, să le experimenteze și să spună nu sunt incorecte sau nu sunt greșite. Dar știința nu este cea care trebuie să recomande luați-l pe ăsta sau luați-l pe celălalt. Trebuie să recunosc că ați dat un răspuns pe care chiar îl așteptam de spectator care a întrebat dacă aceste tehnici rămân atât de ermetice și nu ajung la public, cum să ajungă publicul la publicul larg la cunoștința lor? E ceva de continuat. Și să capete încredere. Multe forme de practică din medicina alopată, tradițională pentru noi în Europa, au la bază forme empirice, care și-au dezvoltat practic acțiunea și au avut o finalitate pozitivă. Deci nu pot spune că această, să-i spunem, ceea ce numești paraștiință sau paranormal, că de fapt este știința de mâine. Ceea ce ai spune astăzi în paranormal, pot spune că e normalul de mâine. Sau parapsihologia de azi, pot spune că este știința de mâine. Trebuie să fie înțeleasă. Sunt și multe alte practici care probabil că timpul va dovedi că nu sunt eficiente și că există alte metode mult mai eficiente create de lumea din zilele noastre, dar pot fi și metode care până acum nu au fost descoperite sau nu au fost promovate. Dacă am voie și mi se permite, o să spun ceva care poate din punct de vedere fizic, chimic, ar putea fi să-i spunem acreditat. Un lucru care la noi în Europa nu se practică. Am putea spune pe de altă parte, să-mi spuneți că este vorba de fenomenul placebo. Nu mai vreau să vă spun ceva, poate să fie de folos ascultătorilor. Ceva ce am găsit acolo și era deosebit datorită, ca practică, datorită banilor foarte puțini, anumite medicamente, în general anumite calmante, erau folosite într-o diluție. Se lua un pahar, se punea încă un pahar, amândouă cu apă la același nivel. Într-unul se punea acel calmant, se învârtea în dos acelor ceasornic, se încerca o omogenizare a acelei substanțe create, după care se lua acea linguriță de lemn, se scutura un pic și apoi o singură picătură revenea în programator și se învârtea tot în sens antiorar, după care practic calitatea acelui pahar era aproape identică cu acelui în care era acel medicament, acel calmant mai mare. Exact. Informația purtător, deci practic apa care este un purtător de informație și amplificarea avea un rol decisiv. Lucru care nu știu cum ar fi în economia de piață și apropo de medicamente din România. Dar acel calmant care apărea, probabil că era puțin mai slab decât cel inițial, dar și reacțiile adverse erau mult reduse. Deci un om care avea o sensibilitate către acela putea să aibă rezultatul de calmare, dar mai puțin reacție adversă. Poate că nu mai ceva de placebo. Chiar poate că aici e puțină magie, învârtirea în sens invers a celor de ceasornic manualul, însă după Revoluție, dacă mai țineți minte, când conaționalii noștri puneau câte puțină boia în punga cu praf de cărămidă și cumpărai praful de cărămidă, gustul era în mâncare era oribil de praf de cărămidă. Povestea cu semnificația rotirii în sens invers a celor ceasornicului nu are niciun fel de mister în ea, pentru că de fapt este sensul trigonometric. Deci mergi în modul în care creezi geometrie.
Da? Asta este modul normal. Noi mergem, de fapt, în sens invers cu acele ceasornicului și asta este iarăși o convenție pe care o facem noi. Dar unul dintre lucrurile care, reformulez, care pentru mine sunt aproape la limita totalei neînțelegeri, este tot ce înseamnă baza homeopatiei, pentru că eu nu reușesc să-mi formez o imagine care să fie suficientă pentru mine, nu vreau să spun pentru altcineva, a faptului că pe măsură ce crește diluția devine mai eficient, cum se spune, homeopatie, nu medicament, se spune un alt cuvânt, hai să zicem, medicamentul pe care îl folosești. Am o singură explicație pe care nu am curajul să o dau, e pur științifică, dar nu am curajul să o amintesc. Așa că, ca să revin pentru domnul care ne-a... De ce nu vă duceți până la capăt? Pentru că există întrebarea de unde și-a găina atâta calciu cât să scoate nu știu câte sute de ouă. S-au făcut atâtea experiențe și experimente, s-a măsurat, s-a analizat cantitatea de calciu pe care o ingerează o găină, nenorocită găină, care se apucă să facă 100 de ouă. Ei bine, nu se regăsește în acele ouă mica cantitate de calciu pe care a ingerat-o, nu se regăsește în proporția pe care ne așteptam să o găsim, adică nu cumva ea este un alchimist al vremurilor din totdeauna până astăzi. Dacă cineva întrebi de găină, în loc să întrebi unde se află cantitatea de materie care calculată ar trebui să fie vizibilă în univers, nu? Care ține galaxii de unde? Și atunci te miri că nu știu să-ți explic. Da. Nu mai pun alte întrebări și nici nu vă las să mai intrați pe alte canale, pentru că am o ultimă întrebare care ține de viitorul în prezent. Viitorul practic, pipăibil. Am spus, o repet, prezentul altora este viitorul nostru, din păcate. Ceea ce se întâmplă nu foarte departe, la câteva sute de kilometri de România, pentru noi rămâne încă un țel îndepărtat. Că până acolo vom construi sau nu poduri, nu știu. Vom vedea. Dacă vorbim de un pod prea îndepărtat în materia terapiilor, nu același lucru se întâmplă în domeniul științei, unde cercetarea românească a intrat la apă. Cam ăsta e cuvântul. Stephen Hawking, un foarte cunoscut popularizator de știință și un cercetător deosebit, cu un handicap fizic foarte avansat, afirmă că pe la anul 2600 populația lumii va ajunge să stea umăr la umăr, iar consumul de electricitate ar transforma Pământul într-un glob incandescent. Iată un pod cu adevărat îndepărtat. Acesta este genul de informații care ne poate trimite către cu totul alt tip de emisiuni. Viitorul în prezent însă vorbește despre anul de 2004, trecerea spre 2005, în care efectele cunoscute ale electricității sunt utilizate în proporție de 100%, să spunem, dar cele nebănuite abia acum sunt descoperite. Știați că dacă legați două calculatoare prin rețeaua electrică a casei, acestea funcționează perfect în rețea? Nu știați. E o chestiune totuși de sorginte recentă. Știați că se pot face măsurători electrice biocâmpului uman în așa fel încât să-i creezi o hartă foarte apropiată de ceea ce ne povestea cu ceva timp în urmă doctorul Teodor Vasile, cele ale chakrelor, ale câmpurilor umane. Electricitatea poate să fie o mică platformă de discuție pentru viitor. Și știați că dacă punem aproximativ 1 kg de lămâi tăiate în două și le legăm în serie, putem aprinde un bec de 1,5 V? Păi poate așa au fost inventate și bateriile de Leida, butelile de Leida, o altă enigmă a istoriei care ne duce către trecut. Să rămânem în prezent și viitor cu doctorul Teodor Vasile și cu Andrei Băielanțu, și pentru că postul de televiziune România de mâine este un post universitar, vă invităm să rămâneți studenții noștri, studenții emisiunilor de știință, pentru că fiecare dram de cunoaștere adăugat la bagajul pe care îl aveți deja vă va duce înainte și nu vă va trage către fantasme.
Până sâmbătă viitoare, împreună cu colegul meu, vă urez un weekend plăcut, o săptămână bună în continuare.